Deci a trebuit un pic până s-a încălzit, eu știu, un minut, cred. Și văd că acum a început să fac caburi, să vedem. Uite aici, să vedem dacă are câteva cute. Bă, chiar funcționează, să știi. Dar au și niște prețuri, deci magazinele de chinezi aici în Italia au ajuns să fie mai scumpe decât magazinele normale, decât astea de italieni. Ce zic ce oamenii ăștia, asta nu prea e sănătos, săracul. Aici se aruncă lemn, ia uitați. Mașini de spălat, electronice. Are și ștanța de la ei aici, pusă. 1 euro kilogramul, cred că era. Mă gândeam că și asta e defect. Tocmai ce zisesem, că sper să nu avem alte defecte. Orezul cu lapte, că m-ai omorât, că nu ți-am dat și ție. Tu ai filmat că ai mâncat? Nu, ei, filmam că am mâncat. Ai mă, tati. Miroase ok. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit la vlog. Ce bine e afară, ce aer curat. Inițial anunțase ploaie, dar se vede că ne ocolește, nu vine. Dar important este că e mai răcoare. Este dimineața la noi, sâmbătă. Alina merge către muncă, că este weekendul care lucrează. Iar eu merg prima dată la Discarica, exact la groapa de gunoi. Mai am 2 calorifere să arunc care mi-au rămas în cantină și o hotă veche care e de la mobila de bucătărie, cea pe care am dus-o la curte acolo. Așa că astăzi sunteți mai mult cu mine și cu Izabela, că Alina pleacă la muncă, Izabela s-a trezit și ea, o să iasă imediat la alergat. Și după care mergem la cumpărături, mai vedem ce mai facem pe parcursul zilei de astăzi. Hai, spor la treabă, ceau! Am pus caloriferele în mașină, hota și ceva genți mai vechi de ale Alinei, care nu le mai folosește, să le aruncăm de acolo, că ocupau spațiu inutil. Mama mia, cât am cărat eu cu mașina asta, cât m-a ajutat și la gunoaie, și la materiale de construcții, și la mobilă, nu mai zic, de 3-4 ani de zile tot o hălmălesc așa. Și plus că înainte căram cu fosta mașina Alinei, cu Lancia, dacă vă mai aduceți aminte, mașina înainte de a cumpăra Renault-ul. Cred că v-am mai luat cu mine aici, la Discarica. Mamă, dar ce coadă e plin înăuntru, fiți atenți. Stă lumea, așteaptă să intre înăuntru. Stau și eu afară aici să nu blochez până mai intră unul. Așa era și acum 2 săptămâni când am venit, arhiplin. E vară, lumea își curăță curțile, garajele, cantinele, curățenie generală. Hai că intrăm și noi, vedeți, sunt containere stânga-dreapta pentru hârtie, pentru sticlă, pentru fier. Gata, am reușit să arunc tot, am scăpat. Acum, când o mai strânge, aici se aruncă lemn, ia uitați. Mașini de spălat, electronice, electrocasnice, electrodomestice, toate nebuniile. Nu știu dacă v-am mai menționat, dar când vii aici nu plătești nimic separat. Totul se încadrează în suma de gunoi anuală care o plătești pentru apartament la primărie. Noi plătim la metru pătrat și în funcție de numărul de persoane care sunt rezidente la adresa respectivă, undeva la vreo 160 de euro pe an. Și este inclus gunoiul de acasă, că vine și îți ridică gunoiul de la bloc, și plus ce aduce aici la groapa de gunoi, nu plătești absolut nimic. Dar bineînțeles aici când aduci trebuie să vii totul pe sortimente. Lemnul trebuie să te duci să-l arunci la lemn, fierul la fier, pentru că ați văzut sunt acele containere. Mult puțin, asta e prețul oricum. Raportat la veniturile din Italia, nu știu, eu zic că e undeva mediu, ar putea să fie și un pic mai mic prețul, dar asta e, ne conformăm. Am recuperat-o și pe Izabela între timp. Bună ziua! A fost la alergat și a făcut ora de alergat. Cum a fost, tati? A fost foarte bine, că a fost rece, chiar mi-a fost frig. A fost răcoare, nu? Da, și gen, aproape nici n-am transpirat. Asta nu e bine, că trebuia să transpiri normal. Era numai vânt și... Pe unde ai fost? Prin zona industrială, nu? Da, acum mă duc aproape în fiecare zi. Am înțeles. Am plecat de acasă, mergem la Gusto Puro, uite care și cartel aici, vezi? Da. Punto vendita frutto e verdura. Să luăm pepeni de la un producător local, aici e cimitirul pe dreapta din orașul nostru.
Pepene roșu, un pepene galben, roșii ceva dacă are. Este prima dată când mergem aici la ei. Mergem și noi să vedem despre ce este vorba. Cât costă la producător și cât costă la supermarket. La supermarket știm că le-am cumpărat mereu, dar aici la ei direct vom vedea acum. Dacă sunteți și voi curioși, puneți un like până ajungem noi acolo ca să vă dăm de veste. Ia să vedem unde sunt, să nu trecem de ei. Aici? Cred că da. Nu sunt aici. Atenție la câine. Mai în față? Să nu greșim noi. Cred că da. Că, uite, Mai este un indicator ceva acolo. Aici e, da, este indicatorul. Ne iertați stângăcia, e prima dată când venim. Aperto Gusto Puro, Società Agricola. Cred că vinde și porumb. Sigur vinde și porumb. Ia să vedem ce găsim noi aici. Are așa amenajat afară 2-3 umbrele. Cred că face, organizează și ceva, că văd că are și lumini din alea așa împrăștiate, știi? Un cortuleț, o aia, cine știe, poate se ocupă cu ceva evenimente. Mamă, dar ce-mi place cum are pus și palețe ăștia așa cu flori, cu astea frumos, vezi? Ornamentat așa, foarte frumos se vede. Și căsuța acolo, mișto. Până pleacă ceilalți clienți care au ajuns înaintea noastră, eu mă relaxez un pic în hamacul ăsta așa frumos. Dacă era și soare, era mult mai frumos, nu? Ce zice oamenii ăștia, asta nu prea e sănătos, săracul. Am plecat de acolo de la fructe și legume, mergem către Eurospin acum, o să vă arătăm acasă ce am luat. N-am luat foarte multe, dar câte un pic din toate, așa ca să zic. Am primit și un mic cadou. Mergem să luăm brânză și ce ne mai trebuia de la Eurospin? Nu mai știu. Mai vedem, vedeți acasă când ajungem ce luăm de la Eurospin, că foarte multe nu ne trebuiesc, că Alina e la muncă, Izabela e la dietă, așa nimicuri. În sfârșit am ajuns acasă, că nu mai puteam de... Cu atâta lume așa aglomerat astăzi n-am văzut așa ceva și parcă toți erau așa haotici. Nu-i apucai să termini, să pleci, că venea peste tine, să... Doamne, ferească Dumnezeu! Am luat un melone din ăsta lișo, zic ei așa, că e alunecos, e fin, nu e ca cel cu rizuri. Acum vedem cum e, dar de mirosit. Miroase foarte tare. Mamă, era 3,90 € kilogramul ăsta, nu avea din ăilalți cum mâncăm de obicei, dar încercăm și pe ăsta să vedem cum este. Am luat, a avut 10 kg, 800 sau 700? Nu, 800 mi se pare. Da. Are și ștanța de la ei aici, pusă. 1 € kilogramul cred că era. Problema e că nu mi-a dat bonul cu fiecare produs în parte, mi-a dat bonul cu... Totalul. Cu totalul. Aici s-a rupt... Da, am avut niște pungi cam necalitative, dar... Na, ele sunt de hârtie, numai că astea au fost, cred că, un pic umede, scoase de la rece, de undeva. Dar arată bine. Și s-a rupt un pic punga. Astea mi se pare că erau 3 euro... 3,90 €? 3,90 €, dar la fel ca pepenele. Am luat 1 kilogram, nu foarte multe, că se strică, nu ține chiar așa mult. Cartofii erau 2,50 € kilogramul. Producția lor proprie. Așa, hai că le fac aici mai multe decât sunt. Ce am mai luat? Și roșii. A, da. Așa, am luat Daterino din astea așa, erau 5,80 €, dar se vede după ele că nu sunt din astea un stas așa, știi, sunt, ia uite, vezi, ca la noi din grădină, știi, frumoase. Așa, cam scumpe un pic, scumpe. 5,80 €, dar sperăm să fie și bune și totalul a fost de 37 de €, dar undeva la vreo 20 de € aproape au fost pepini. Și vreo 17 € cartofii, caisele, roșiile și la final ne-au dat 3 vinete cadou, ne-au întrebat dacă mâncăm, ne-au dat 3 vinete cadou, că au zis că au producția prea mare și decât să-l arunce preferă să dea cadou așa la fiecare client, câte 2, 3, 4
vine. Te ungeți frumos din partea lor, cam scumpicei un pic, dar sperăm să fie și calitate. Că dacă este calitate, atunci merită. Ia să desfac o caise din asta să vedem. Și tu rup în jumătate așa? E gustoasă, pe da. E bună. Am gustat și mai bune, dar e bună. Hai că e bună, da. Bune! După care am fost la Eurospin, 2 cutii de brânză, din asta care mâncăm noi de obicei. Așa, ce am mai luat aici? Am luat niște salamuri din asta Felino. Ăsta o unghereze că îi place Alinei, mie nu-mi place. Mie e ok. Așa, deci mai și aia la muncă Alina, că săptămâna asta ce vine, nu vine la pauză acasă, că e colega în concediu și nu poate să vină. Strolonghin din ăsta, cum naiba îi zice, că nu-l nimeresc niciodată. 10 ouă, biscuiți integrali, că mănâncă Alina. La preferații ei. La colațiune și de la Coop am luat un pachet de petit, că am uitat să luăm de la Eurospin. Mozzarella. Aia pentru pizza, care se topește. Și de ceva timp am început să vedem rizolate. Eu am descoperit așa ceva. Așa, la magazine, adică orez cu lapte și e și cu gust de vanilie. Eu am încercat fără Izabela, ce-i drept, săptămâna asta unul. Și eu l-am descoperit. Așa, și am luat 3, câte unul de fiecare, cu toate că ea e la dietă și nu are voie dulce, dar o dată pe săptămână mai facem câte o excepție, că până la urmă este și ea om, vă dați seama, și am luat unul ca să încercăm să vedem cum este și cu cacao. Asta e cu vanilie, asta e cu rizolate cu cacao. Și după care am mai luat un piept de pui, că își face la grătar. Că meniul ei este cam sărăcăcios așa, piept de pui. Legume, foarte multe legume. Foarte multe legume și ce mai mănânc? Seara mănânc fruct. Pește. Da, pește, ouă. Ouă, că conține proteină. Și cam astea au fost cumpărăturile. Am băgat cartofi la air fryer până se fac. Avem un coleg de desfăcut venit de la Amazon. Cred că are câteva zile de când a venit, vreo 4-5 zile. Da, și nu m-a lăsat să deschid. Păi eu ce le mai arăt oamenilor aici, dacă tu le deschizi înainte pe toate? Că îmi răpește toate coletele care vin după Amazon sau de unde mai comandăm noi, pe toate mi le... Da, eu iubesc să fac unboxing. Da. Aici avem saci și filtre pentru aspirator. Sunt 10 bucăți. Am luat o chestie care ne trebuie în partea cealaltă ca să nu stăm să ne plimbăm cu fier de călcat după noi și am luat un din ăsta portabil așa mai micuț. Nu este la baterie, este cu fir la priză, dar este foarte micuț și speră să facă treaba. Adică când ne trebuie nou așa să scoatem 2-3 dungi de pe un tricou, o cămașă, să nu se vadă chiar mototolită, până ne punem la punct în partea cealaltă să avem ce avem și aici, mai durează ceva timp. E un pic greoi, adică nu e chiar nașpet, stă îndoit așa și... Aha. Are trepte din astea, ia uite ce mișto e, vezi? Și aici îl umpli cu apă. Rale Uni. În fine. Vedem despre ce este în stare mai târziu, îl probăm. Și ce mai are în cutie aici? Mai are o doză din asta, 100 de ml intră. Vezi? Are doză ca să-i pui bine, că o să-i pui și la oi, că nu este nicio problemă. Și cam atât. Da, sperăm să-și facă treaba. Destul de robust, zic eu așa, ca și pentru mărimea lui e ok. Mai departe și ultimul produs din coletul acesta, am comandat beculețe să punem de jur împrejur la umbrelă pentru la curte și are 20 de becuri și 15 metri. Acum să vedem cum este ca și calitate, dacă merită. A costat 26 de euro. Iar fierul de călcat era 29,
Parcă 29, da. A, dar sunt micuțe astea așa. Da. Aha. Am înțeles. Sunt pe cablu din ăsta. Se și desfiletează, fii atentă. Deci se schimbă, asta le găsești, ce tare! Și ne-a dat și unul de rezervă. Se încarcă la soare. Ia să vedem dacă are... da, are bateria un pic mai mare. Să vedem... e full, e încărcat. Ia să încercăm. Păi stai să vedem dacă e... Aha, funcționează. Mamă, ce tare! Mișto, nu? Și are și jocuri, aveți, dă-i până la verde. Și aici fii atent că ți arată, îți indică câtă baterie mai ai, dar aici schimbi modul la lumină și uite, are și jocuri. Așa. Și ăsta stă aprins. Și nu? Ba da. Are și telecomandă ca să schimbi modurile și plus că se încarcă solar, n-ai nevoie de priză. Cablul este destul de gros, de rezistent, adică să întinzi și plus că are ciocurile astea așa ca să agăți, știi? Da. Mișto, ca să nu mai stai tu să pui separat și e un pic mai măricică și asta așa ca să o agăți, atât frumos, mișto, îmi place. Plus că se încarcă și la soare și poți să o încarci și cu încărcătorul de telefon, știi? Da. Dacă în caz că e prea norat iarna sau ceva de genul. Ți arată și câte moduri are aici, 8. Wow. Da, aici vezi, uite, unul s-a schimbat. E ăsta care stă fix așa. Mi se pare că poți să-i dai și intensitatea. Ia. Stai că nu mai am scos la baterie aici. Nu? Așa. Ba da. Da. Uite. Vezi? Așa e mai tare, da. Scade, încă mai încet, vezi? Și acum o dai mai tare și maxim. Și plus că modurile și poți să programezi și pe ore cât să meargă, 3 ore, 5 ore, cât să meargă, știi? E ok. Are și un din ăsta dacă vrei să-l înfigi în pământ, un bec de rezervă, are și șurubele dacă vrei să-i fixezi astea pe perete. Super tare, 26 și ceva. Până a ajuns astea, că nu știam exact cum arată, Alina a mai găsit la Eurospin. Asta are 20 de becuri, 15 metri. Asta are 40 de becuri, 10 metri. 26 și ceva, 17 euro. 16,90 a costat asta. Hai să le dăm un pic așa într-o parte, să nu zgâriem masa. Și cred că are becurile un pic mai mari astea. Da, un pic, nu foarte tare. Diferența este că asta are LED ca la instalația de pom în interior și bulbul un pic mai mare. Are tot așa din ăsta de agățat, cârlig, firele un pic mai subțiri, ce e drept, bateria un pic mai mică, dar nu mai are telecomandă. Nu-ți mai arată indicatorul, are tot așa moduri de... Da, are jocuri de lumină. Și un pic mai caldă lumina, știi, dar mai slabă, vezi? În comparație cu asta, ia uite. E mai puternică la asta, dar vezi? și culoarea asta îmi place, care e mai așa mai galbenă, știi? Da, mai caldă cum ar fi. Dar diferența se vede la calitate și bateria mult mai mare. Ia uite. Panoul și bateria mult mai mare, indicator, telecomandă, adică merită 10 euro în plus și plus că are lungime mai mare, chiar dacă are becuri mai puține. E distanța mai mare între becuri, știi? Da. Astea sunt mai apropiate. Oricum, sunt bune ambele. Ia uite, zici că sunt copil, mă joc. Ca o folosim pe cealaltă, știi? Nu, una o punem la umbrelă și una în spate. Sau în față, o întindem așa, vedem noi. Și mai avem o chestie care i-a fugit ochii lui Izabela așa după. I-am luat un balansoar din ăsta așa, un leagăn cum ar veni, să-i agăț sub balcon. Oricum, noi aveam un plan să ne luăm. Vroiai un nou din ăla normal, dar Da, dar și ăsta e... până la urmă am văzut chestia asta. Și o agățăm în balcon, bineînțeles că trebuie să iau eu ceva lanț ca să îl las mai sus, mai jos, în funcție de măsura care e exactă. Frumos, nu? 45 de euro a fost, 44,90. Și are și pernă inclusă. Și are și o pernă, da. O pernă așa maro, e cât el, dar nu mai desfac, că să prăfuie, n-are rost să mai... Dar poți să scot de aici, că
Nu e chiar cine știe ce. Și o băgăm la loc. Bine, asta strânsă. O să fie mai... Așa. Chiar un pic mai față, poți să dai? Așa și... Păi stai că nu mai știu... Așa, vezi? Da, bine, să face forma după el. O să-l vedeți voi mai bine când o să-l montăm la curte săptămâna viitoare, că weekendul viitor mergem și îl montăm. Izabela strânge. Da. Deci a trebuit un pic până s-a încălzit, eu știu, un minut, cred. Și văd că acum a început să fac caburi, să vedem. Uite aici, să vedem dacă are câteva cute. Bă, chiar funcționează, să știi. Mamă, dar ce fierbinte sunt taburii ăștia. Mamă, păi în 5 secunde termin tricou. Da. Mamă. Bine, nu iese călcat ca și fierul de călcat, că vă dați seama, Da, na? așa, de când ești repede sau așa. De urgență. Ia uite, dacă ai avea și un suport de ăla să stea mai întins, mai perfect ar fi. Mamă, dar se face imediat. Chiar merită banii, știi? Da. În 2 minute ți-ai dat repede pe tricou, ia, pac, pac. Ia. Frumos așa. Merită, da. E ok, domne, funcționează. S-au făcut și cartofi între timp, să-i pregătim aici Izabelei. Ea zice că nu-și aduce aminte să fi mâncat niciodată cartofi copți, dar ea era mai mică în România. Aici nu prea mai e făcut așa, dar nu-și mai aduce aminte din România. Vezi, uite așa. Și uite, spun acum Mozzarella. mozzarella, frumos, așa. Dubească. Bun, nu? Da. Așa. La al doilea spun după aia că Nu știu dacă poți să-l mănânci. nu știu dacă poți să-l mănânci și dacă ai loc. Eu, bineînțeles, că eu o să-l mănânc cu coajă, că mie îmi place și coaja. Eu trebuie să gust. Că i-am spălat bine înainte. Bine. Punem un pic de mozzarella aici. Hai să-l închidem ca să stea, uite așa. Știi acele videouri care au restaurant și face cartofi De mestec așa, nu? așa? Aha. Asta să punem și aici. Ca să stea, să se topească, să fie cald, știi? Deja a început să se întindă. Da. Știi cum e? Te las pe tine, ia-ți, dă să te filmez eu. Hai să vin mai grație. Hai. Dar cu coajă iau sau fără? Fără coajă, tati. Dacă îți place pe urmă, ieși și cu coajă. Bine, stai. Hai, ți-l întorc eu. Ia uite! Vezi cum s-a făcut? Dar suflă, tati, suflă. Ia uite. Mamă, dar ce bine miroase. Ia. Deci că e piure. Păi așa este, tati, ori fiert, ori copt, dar numai că copt e mult mai bun și mie îmi place și coaja. O să gust acum cu coajă. Da? Da. Bine, hai, să avem poftă. Mulțumim la fel. Hai să vedem ce părere ai de orezul cu lapte, că m-ai omorât că nu ți-am dat și ție. Tu ai filmat că ai mâncat? Nu, ei, filmam că am mâncat. Hai mă, tati. Miroase ok. Are o consistență faină. Parcă un pic mai lichid mergea. Ia să vedem. Deci că e ca ăla care îl face mami. Nu mai știi care e diferența? Că mama pune și de-asta de lămâie. Coajă de lămâie, da. Dar e bun. Dacă mai avea un pic de scorțișoară pe deasupra, era și mai bun. Nu? E bun. Merită 1 euro și 5 cenți sau nu merită? 5 lei și ceva, merită. Are 150 de grame. E ok. E bun. Hai, îmbalotează, că astăzi e ziua de dulce. Restul, după aia, diseară, ești la fructe. Astăzi a fost cartof. Deci astăzi ai și desert. Și a durat, cred că, o oră să se așa facă. Și eu nu mâncasem de ieri la prânz. Ca să ai mâncat fruct. Rău. Tu ai mâncat aseară, eu nu. Hai, și mi-era foame rău. Ai recuperat astăzi acum, la prânz. Și cu dulce. Da, mulțumesc. Și din nou la magazin, ca de obicei. Noi sâmbătă umblăm de nebuni. Am luat-o din nou pe Izabela și am venit la un magazin din ăsta de articole din astea de uz casnic. Zice casa și bricolaj. Că ne mai trebuie lucruri, domne, pentru la curte, pentru săptămâna viitoare. Noi în magazinul ăsta n-am fost încă niciodată. Niciodată și dacă mergem acolo nu avem timp să mergem prin magazine să facem cumpărături. Așa că ne le procurăm dinainte
Și când e acolo le avem de gata. Trebuie să luăm perii de wc, trebuie să luăm o coloană de duș, pioneze, mai multe chestii. Hai să vedem ce găsim aici. Luăm căruț din asta? Hai, ia unul din ăsta mic. Îți place ție să-l porți? Hai. Caut un scurgător din ăsta de vase. Noi am luat unul așa, dar e numai pentru farfurii și parcă aș vrea unul să pui și pahare și mai multe chestii. Uite cum ar fi ăsta, știi? Sau o tavă direct unde să pui la scurs numai... Cred că poți să pui și pe asta și apa rămâne de desubt, știi? Că aici arată că e pentru carne, dar eu zic că... Da, n-are treabă. Luăm una și o folosim, punem pahare și căni aici la scurs, știi, separat. Luăm roz, da? Roz, gata. Hai. Am plecat de la magazinul chinezesc, m-a dat peste cap. Nici nu găsesc tot ce-mi trebuie, dar au și niște prețuri. Deci magazinele de chinezi aici în Italia au ajuns să fie mai scumpe decât magazinele normale, decât astea de italieni. Nu știu cum mai este în România, că înainte erau mai ieftine, dar acum în Italia, deci dacă vă duceți să cumpărați, să zicem, haine, între ghilimele, că nu cumpără nimeni haine de la chinezi, deci au niște prețuri, ferească Dumnezeu. Mai bine te îmbraci de la mall decât să te îmbraci de la chinezi. Și niște lucruri de cacao. Mergem până la Leroy Merlin să iau coloana de duș, pentru că aici aveau și mai scumpă și mai proastă calitate, un nichel de alea de după 2 spălări să cojea și să vedea alb și bai mama lui. Măcar știu că în partea asta cât de cât e mai ok ca și calitate, e și mai ieftin. Că am mai luat una când am schimbat la cadă data trecută. Nu, lasă de dorit. Chinezii aici, magazinele de chinezi, lasă de dorit. Ferească Dumnezeu, pe cât era de răcoare și bine de dimineață, pe atât este de cald și urât afară acum după amiază. Doar ce am venit acasă, sunt transpirat, flash, că am dat drumul la aer condiționat să facă un pic răcoare, frumos, am închis aici geamurile ca să nu mai vină căldură de afară. Haideți să vă arăt pe ce am dat 200 de euro mai mult pe plastice. Că practic nu este nimic de valoare așa sau mai prețios. Totul este numai plastic. Deci când am zis că numai plastic, n-am glumit, să știți. Ăsta este scurgătorul de vase pentru farfurii. Și aici poți să pui, cum zice, cești, știi, pahare pe marginile astea. Mi se pare foarte instabil, nu? Când pui farfuria aici, tati, să apasă și nu mai e. Ok, deci unul l-ați văzut ăsta, îl închidem să nu mai ocupe spațiu că e jale. Cred că a fost 6,97 euro. 2 perii de WC, că ne trebuie una sus, una jos. Asta era 3,90 euro bucata. Deci suntem numai pe reciclabil aici. Am luat o perdea pentru cadă. Bineînțeles că băile vor să fie renovate, refăcute total la timpul lor când vom ajunge acolo. Dar deocamdată când facem duș să nu mai stropim în exterior să sară apa, am luat să punem așa perdeaua asta impermeabilă. Mai departe, am luat un pahar pentru periuțele de dinți. Aici sunt 2 coneșpane, 2 dibluri puternice pentru cum îi zice, pentru leagănul Izabelei, care trebuie să le prind în tavanul de la balcon, cum ar veni. Ăsta e un suport normal pentru bucătărie, este el de ținut bureții alea. Noi, provizoriu, cred că o să-l agățăm de duș jos, la parter, să punem șamponul, gel de duș și așa mai departe. Un covoraj din ăsta de spumă pentru Izabela, să-și facă, când își face exercițiile pe aici prin casă, să nu se mai lovească. Face yoga, faci tu yoga așa? Nu, așa exact nu. Nu-ți place, nu? Ok, am luat pentru bazinul de la baie. Știți că data trecută am schimbat la bazinul de jos, ăsta care oprește apa. Asta mai trebuie să o schimb la bazinul de sus, că s-a rupt sârma asta și nu mai lucrează cum trebuie cel vechi. Un plastic, 10 euro, uitați-vă și voi, 9,50 euro. Un suport din ăsta.
care vine băgat în bazinul de apă și face serviciul ăsta. Mamă, deci mă miroase, ușor să nu dai de masă că sunt greutățile. Miroase în ultimul hal la plastic aici. În ultimul hal. Așa. Au! Tava asta, cum am zis, scurgătorul de vase nu prea are loc și căni și pahare și în fine. Ăsta am luat să stea cu grătarul ăsta. Așa normal era de scurs carnea, cum arată pe poză, dar merge să scurs și noi îl utilizăm într-un alt mod. Aici am luat un suport de telefon, era 2,50 €, dar mi s-a părut interesant așa, știi, pac, ridici și așa. Pui pe masă, vezi? Da. Ia să iau telefonul, să-i vedem dacă stă, dacă intră aici. Le-au pe al tău, că al meu este mai... Al meu este mai gros. Dar cred că stă și al meu cu suportul ăsta? No. Vezi? Uite, al tău stă așa, perfect, așa, vezi? Așa, pac, și îl reglezi, ăsta să-și învârte frumos, 2,50 € și poți să-l pui și așa, știi? Da. Și ți-l pui pe spate, pe față, cum vrei tu. Interesant, la 2,50 € e ok. Al meu nu stă, pentru că mi-am luat o chestie din asta, un portofel din ăsta pentru carduri, cu magnet, pentru iPhone și intră 2 carduri aici, bagi 2 carduri și plus că mai bagi și ceva bagnote pe lângă carduri. E bun când pleci pe plajă sau undeva să nu ai portofele mari după tine sau cine știe geantă după gât, așa decât îl ataci aici de telefon și ai cu tine cardul, poate și permisul, un card, un permis și la revedere, că nu-ți trebuie mai mult când te duci pe plajă și dai doar telefonul și cam atât. Aici sunt pioneze că îi trebuie alinei. Tot ce am luat este pentru partea cealaltă, pentru la curte. Ăsta da, bine, suportul. Și ce am mai luat eu să fac sport. Așa. Îi trebuie să-și prindă nu știu ce de-astea de țânțari, un buret de duș, de baie, lanț, lanț, ca să prelungesc leagănul Izabelei. Așa, și avea și 2 carabine din alea mici, așa. 2 carabine din astea, ca să îl prind frumos așa. Și și-a mai luat Izabela aici 2 gantere din astea de 1,5 kg să fac musculatură. Una din astea era de 1,5 kg, 3,50 €. 3,50 €. Nu, 3,50 € era aia de 1 kg. Asta era 4,99 €. Deci 5 €, 10 €, 2 bucăți. Mergem mai departe. Am luat un coș de gunoi, că acolo nu avem deloc, în partea cealaltă. Tot așa se ridică sus cu piciorul. Se deschide. Op. Și un cântar, că Izabela vrea să aibă cântar și în partea cealaltă. Da, pentru că, de exemplu... Tu vrei să te controlezi în continuu, știu. Da, pentru că, nu știu, de exemplu, săptămâna trecută când am fost, am luat gen câteva sute de grame. Lasă, că nu-i problemă, câteva sute de grame, tati. Cred că e mai bine dacă l-aș avea, știi? Știu ce zici, dar și cu cântarul e bine să te cântărești dimineața și seara, nu toată ziua, bună ziua, știi? Cine știe, cred că bateria de nou e terminată. De când zace prin magazin pe acolo. Ce am mai luat? Un capac de WC, zice că este și antibacterico. Vezi? Antibacterico este făcut într-un material care nu stă bacteriile pe el și așa mai departe. Bine că de data asta nu avem defecte, nu avem nimic. Ia. Parcă avea și soft close când... În magazin, nu? N-are ăsta? Nu. Nu pot să cred. Dar cum naiba? Știi, când e în suport, că îl ține contra, știi? Aici îl are un arc. Și aici când stă în arcul ăsta, atunci... Aici și cred că chiar. Uite, vezi? Ah, ok, da. Ai înțeles? Deci îl are. Doar când e montat, că așa nu. Trebuie să-i bagi chestiile astea și să-l țină în suport cum trebuie. E ok. Mă gândeam că și ăsta e defect. Tocmai ce zisesem, că sper să nu avem alte defecte. După care am mai luat o coloană din asta de
de duș pentru baia de la parter. Da, plastic, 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 deci nimic de calitate. Nici cântarul nu merge, ați văzut? Trebuie să mă duc înapoi cu el să văd dacă funcționează sau e doar de la baterie. Și cam tot ce vedeți voi aici, o mână de plastic, vreo 180 de euro am dat pe toate aceste porcării. Deci m-am relaxat și astăzi de numai. Cam așa arată sâmbăta mea de relaxare. De unde? Mai mult muncă decât relaxare. Că și plimbatul ăsta prin magazine, du-te vino, ți-ai și o groază de timp și plus că te obosește de mamă. A început să mă obosească o aglomerația de nu mai știu de mine. M-am obișnuit la țară acolo, am început aici să mă enerveze, așa că e prea multă activitate, prea multă gălăgie, prea multă aglomerație, acolo e mult mai lejer și bine, am și alte activități acolo, mă simt altfel, stau afară, circul, fac câte ceva, aici la bloc e, în fine, urcă, coboară, 2 etaje aici, e mai greoi un pic. Da, nu-i problemă că o să vină și timpul când o să ne mutăm acolo, toate la timpul lor, nu ne grăbim deloc, lăsăm timpul să-și pună cuvântul. Între timp am rezolvat și cântarul Izabelei, am găsit o baterie care se potrivește, funcționează, era de la baterie, că a zăcut prin magazin cu siguranță ani buni până s-a vândut. Cum e, tat? E ok, e 100 de grame diferență. Între cântare, acum ai cu ce să compari, nu? Da. Ea s-a pregătit că urmează să-și facă programul la bicicletă. E îmbrăcată sportiv. Ia uite aici. Deci 2. Pai de capul meu, acum numai pe cântare stăm. Ăsta 80-100. Și ăsta 80, da, 80-100. Deci suntem în barem. Acum nu trebuie să abuzezi de el, doar o dată dimineața și o dată seara, da? Că n-are rost să exagerezi pentru nimic. Degeaba te controlezi tu din oră în oră, că corpul scade cum știe el, mai repede sau mai încet, depinde de situație. Dragilor, video se încheie aici, că mă apuc acum de editat, deja este 7 seara. Izabela e pe fructe în seara asta la cine. Eu bag un melone, că mai am un frigider afară de cel care l-am cumpărat. Sau de pompieri sau ambulanța. Ziceam că în seara asta eu bag un melone la cină, că l-am la frigider. Izabela este pe fructe. A zis că vrea și caiese din cele care am cumpărat și nectarine, pe la alegerea ei. Ori una cu una, ori 2 de același fel. Depinde. Noi vă mulțumim că sunteți alături de noi. Abonați-vă și voi la canal, cum o spun mereu, să ajungem cât mai repede la 10.000. Puneți un like dacă v-a plăcut video, iar până data viitoare nu-mi rămâne decât să-mi iau la revedere de la voi și vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!